Salutați lumea, mă numesc Cristi, a jucăm Among Us cu Vale. Haide pe public. Să mai intre niște băieți. Am încercat să filmez încă o dată, dar am uitat să puneți filmarea. Am fost și impostor. Asta e dubla 2. Da, am fost și odată impostor, gata. Nu mai sunt. Cristi are hack-uri. Da. Cristi, dacă mai pică și de data asta Cristi impostorii îi dau ban. Hai că da. Toată lumea, dacă Cristi... Bă, dacă sunt alb, o să vezi pe episod. Dați... Bine, O să vezi pe episod. dar că mă uit. Uite-te, na, uite. Dacă ai hack îmi dai 10 lei. Dacă n-ai Da. hack îți dau eu 10 lei. Da. Bine. Le vedem când vin mai mulți player. Am revenit cu 4 playeri. Am înțeles, Impostor? a ieșit unul. Bă, ești Și- impostor? Da. Am câștigat. Frumos tare. Au mai ia așteptăm. Nu, bă, nu mai dați seama, așteaptă să intre mai mulți. Nu pot să dau start. Revenim după aia, că suntem măcar 9. Să-i dai start. Hai, bun, am revenit, că suntem 10. Haide mă tu start, eu nu dau eu start. I-am dat drumul de mult la filmare. Hai. Cristi, A, eu mă jur că nu mă să mai mă joc în viața mea cu tine. de ce? Ai hack-uri. Ce ai, mă? Ești prost? Nu stai lângă mine. Nu stau, ești prost? Ce ai, mă? Vine mov după mine. Faci furătari. Gata, a plecat. Vine mov după mine. What? De ce ai dat ăsta? Am mult roșu. Papa. Fire. Break, vent. What? Vale, tu ești impostorul? Nu, îți trimit pe grup dacă nu mă crezi. Nu trimite, că n-ai voie să trimiți. Oricum, eu știu cine e. Băi, nu știu dacă ești tu, eu nu știu ce să fac. Băi, Eu știu că ești tu. zice că ești tu, hai că... Văd dacă a avut dreptate orange. Dacă n-a fost orange, next orange, dat afară. What? Hai, chiar nu erai tu. Bă, Da, hai la security. am ablu. What? Am murit încă unul. A ieșit. Nu mă... Ce zice mă ăsta? Ce zic ăștia? Nu știu, orange. Orange? Yes. Orange. Scrie ok, scrie ok, scrie ok. Ok. Ok, Ok. cu I, da? O... Da, mă, dar la trebuia să mai pui O, K, I, trebuia. E, las. Ok. Ok. Vedem, poate vezi că... Dacă nu este el, trebuie să-l votăm pe... Cine a zis că e? Albastru. Închis. Albastru. Da, Nu era ieri? pe albastru. Ești prost? Votați-l pe albastru. Poate vezi chiar apasă pe buton. Unde ești, bă? Eu mă dura camera. Hai că vin și eu. Că am terminat toate task-urile.
Ia zi, erai impostor? Nu, mă. Hai mă, că oricum am murit. Să-mi zici când pleci. Bine, mă, na, eu sunt. Am mult albastru. Opa. Cu Hiri. Cu cine ești impostor? Cu Pink. Mai suntem doi, gata. Dacă iese acum... N-am hack, ești prost? N-am. Te-ai pe cameră. Te uiți pe Pink. Poate porni înainte. Da, da, da. Mati. Știi ce, mă, ăsta e italian și ăsta. Băi, nu știu pe cine să votez. Unul zice Pink. Unul zice Parpar. White. Ai văzut ce a votat? A, dacă mai am un kill, am câștigat. Suntem cu 2-2. Da, un kill mai trebuie să am câștigat. Îi trebuie un kill. Păi fă aici, repede, ok și gata. Hai că mai fă pe ăsta. Vezi că vine Pink. E colegul meu, mă. Îmi văd că nu vine nimeni. E cum uit pe camere. Se uite pe camere. Pa. Pa. A, i-a dat roz. Da. Revenim. Hai, și oprește și joacă. Am revenit. Nu ai pus pauză la video. Am pus pauză. Fac. Când? E mult. Hai că am făcut task-ul ăla. Când ai făcut win? Opa. Camera e închisă. E roșu și pink. N-am voie să vorbesc. Cristi, impostor. Și ai, mă, poate tu ești. Hai, în episodul următor o să jucăm serios, da? Adică n-ai voie să vorbi. Nu, mă, am zis să nu mai vorbim. Hai, un start. Unde? Nu știu, n-am găsit corpul. Vedem ce zic băieții ăștia. Green. Zice că e Denis. Ăsta, Green. PRS Green. Păi dacă nu e Green, eu votez după aia pe Pink. Dacă nu e Green.
bine. Ei, bă, da, aia e. Și că toată lumea nu o să aibă cu cheia, parcă. Câte persoane suntem? 2 cu 2. Dacă am înțeles, o să câștigă, că live. Bine, mă, hai că votăm live. Tu ce votezi? Pe cine? Lime? Da, vedere deschis. Așa Ok. zic ăștia. A, mă votează. Bun, dacă nu e ăsta... Opa! A votat roșu. Nu, albastru a dat skip. Bine, mă! A avut dreptate, băieții, mă. Dai. Deci, Da, era și albastru mai. că Pinky save... Cred că ăsta. Bă, cred că Pinky save. Is blue. Scrie blue. Blue. De ce e Da. blue? E blue. De ce? Scrie doar blue. Dar de ce, mă? Și gata. Fiindcă când am votat Lime, el a votat, el a dat skip. Dar scrie tu, B-L-U, blue. Scrie tu, mă. Scrie tu. Tu ești, scrie tu. Mă, scrie. N-am încredere în tine. Scrie tu. Nu, te votez pe tine. Dacă nu scrii. Votează, bă, dar dacă o să... Da, bun. Bine, mă, hai că îl Votezi, dar votez. dacă nu trebuie să fiu eu, o să-l votați pe toată lumea pe blue. Bine, nu... Ai intrat în vent cumva? Bine, hai, merg cu tine, da? Dacă mori lângă blue, știu, mergi cu blue, da? Bine. Tu nu veni, că n-are cum să facă double kill. Știu că mă duceam la aici. Bă, ce stau de acum? Așa. Bă, închide melodie. Ce mă enervează task ăsta? Nu fac la 1, mă, task ăsta, nu fac la 1. Opa! Nu! Nu! Help! Bă! În cealaltă parte. Vino în cu cealaltă A! parte. Vino cu A! De ce? L-am văzut cine e impostorul. E galben. Ce? Galben. Bă, se ducă unul în cealaltă parte. Yellow. Mamă, Cristi, ești mor... A, nu. Hai mă cu lagul ăsta. Cum scria mă pură să? Gata. Dacă votezi tu Yellow, am câștigat. Semn 3. Eu îl votez. A ieșit. Bine, mă. Aici închei și episod. Nu uitați să apăsați butonul de like, să subscribe. Am fost Cristi cu Vali. Stai. Hai zi, mă, hai. Bun. O să mai dăm un meci, fiindcă Zi. eu azi... Vino lângă mine, Cristi. Hai zi. Eu azi am devenit Ce? pe canalul Cristi Hai zi. moderator. O să mai băgăm un meci, fiindcă eu astăzi am devenit pe canalul Cristi moderator. Bine, Cristi, mă. ești impostor? Ca să facem și noi un troll. Ești impostor? Ha? Nu. Zi-mă ca să facem și noi răbdă. Nu sunt.
Cred că avea ceva. Cred că aveam șanse cu albul de aia. Că cu albul ăla am avut șanse. Cine zici că e? Băi, nu știu. Ba, dar cât s-a murit, mă? S-a ieșit. Hai că eu pe podcast. Da, nu știu, sunt englezi ăștia sau italieni? Eu îl văd. Băi, nu știu pe cine să votez. Oh. Ce? Mă, nu m-a votat pe mine. Negru. Ce dai pe mine? Mă, dacă votam pe unul din greșeală, cred că... Dacă votam pe unul care n-a votat pe nimeni pe el, erai afară, tu, parcă. Mă va reject. Era rot. Am înțeles. Știam că era Giant, că n-a votat nimic ăla, n-a făcut nimic ăla. Vino aici. Hai, zi. Închidem și noi videoclipul aici? Da, mă, am zis să închide aici episodul. Să închidem și noi episodul aici, fiindcă mai avem câteva episoade de făcut. Da. Hai, aici închid și episodul, nu uitați să apăsați butonul de like, să subscribe. Am fost Cristi cu Vale. Ne vedem data Nu viitoare. uitați să intrați și pe Instagramul meu. Nu. Link în descriere. Da. La revedere.